Eu sunt în armonie cu mine și cu Universul. Eu sunt unic. Eu sunt valoros. Eu sunt important. Eu sunt special. Eu sunt perfect. Eu sunt iubire. Eu sunt prioritatea. Eu sunt stăpânul vieții mele. Eu sunt suficient de puternic pentru a depăși orice obstacol. Eu merit tot ce este mai bun în viață. Eu sunt în continuă evoluție și învăț din fiecare experiență. Eu sunt deschis către noi oportunități și posibilități. Eu atrag succesul și fericirea în viața mea. Eu sunt recunoscător pentru fiecare zi. Eu sunt exact acolo unde trebuie să fiu. Eu sunt în pace cu trecutul meu și sunt încrezător în viitorul meu. Eu sunt iubire. Eu sunt lumină. Eu sunt energie pozitivă. Sunt capabil să-mi îndeplinesc toate obiectivele. Mă simt în siguranță și încrezător în fiecare zi. Fiecare celulă din corpul meu se regenerează și se întărește. Sunt înconjurat de iubire și energie pozitivă. Mintea mea este clară și focusată. Atrag oportunități de succes și prosperitate. Îmi controlez gândurile și emoțiile cu ușurință. Sunt demn de fericire și succes. Mă iubesc și mă accept exact așa cum sunt. Fiecare zi mă aduce mai aproape de versiunea mea ideală. Sunt capabil să depășesc orice provocare. Creierul meu este puternic și creativ, iar eu aleg să-l direcționez către succes. În fiecare zi mă simt tot mai încrezător și mai înțelept. Fiecare pas pe care îl fac mă aduce mai aproape de obiectivele mele. Încrederea în mine crește cu fiecare zi. Am o minte clară, calmă și plină de idei bune. Sunt recunoscător pentru tot ceea ce am și pentru tot ceea ce urmează să vină. Am puterea de a transforma orice gând negativ într-o oportunitate de creștere. Mă
concentrez pe soluții, nu pe probleme. Sunt stăpân pe mintea mea și aleg să gândesc pozitiv. Merit să fiu înconjurat de relații sănătoase și de sprijin. Îmi permit să fiu iertat față de mine și față de ceilalți. Merit respect și iubire, indiferent de trecutul meu. Mă accept și mă iubesc așa cum sunt. Fiecare zi aduce o nouă oportunitate de a crește și de a învăța. Sunt suficient de puternic să-mi găsesc pacea interioară. Îmi dau voie să mă simt valoros și demn de respect. Iubesc viața și viața mă iubește. Fiecare pas pe care îl fac mă aduce mai aproape de scopurile mele. Eu atrag tot ce am nevoie pentru a fi împlinit. Merit să am grijă de mine și să-mi acord timp pentru a mă încărca cu energie pozitivă. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt, cu toate calitățile și cu toate imperfecțiunile mele. Am încredere în deciziile mele și îmi respect limitele. Sunt important și am dreptul să mă pun pe primul loc. Mă onorez pe mine însumi prin alegerile pe care le fac pentru a fi fericit. E în regulă să spun nu atunci când este necesar pentru a păstra energia. Sunt responsabil pentru propria mea fericire și sănătate. Fiecare pas pe care îl fac pentru mine mă ajută să cresc și să devin cea mai bună versiune a mea. Eu sunt creatorul realității mele, dar fiecare dorință a mea prinde contur cu ușurință și grație. Merit tot ce este mai bun și primesc cu recunoștință abundența Universului. Eu sunt puternic. Eu sunt fericit. Eu sunt curajos. Eu sunt încrezător. Eu sunt sănătos. Eu sunt liber. Eu sunt echilibrat. Eu sunt în pace. Eu sunt creativ. Eu sunt capabil. Eu sunt recunoscător. Eu sunt iertător. Eu sunt plin de energie. Eu sunt iubitor. Eu sunt perseverent. Eu sunt autentic. Eu sunt deschis să primesc abundență financiară din toate sursele posibile și sunt recunoscător pentru fiecare oportunitate care mi-apare. Fiecare pas pe care îl fac mă aduce mai aproape de succesul financiar pe care îl merit. Banii
vin la mine ușor și constant, iar prosperitatea mă înconjoară în fiecare zi. Sunt recunoscător pentru toată bogăția pe care o am în viața mea și pentru tot ceea ce urmează să vină. Sunt profund recunoscător pentru toată abundența și oportunitățile financiare din viața mea. Sunt deschis și pregătit să primesc abundență financiară în viața mea. Merit să fiu bogat și să trăiesc o viață de prosperitate și libertate financiară. Mulțumesc pentru toate binecuvântările financiare care continuă să se manifeste pentru mine. Sunt capabil să îmi îndeplinesc toate obiectivele. Mă simt în siguranță și încrezător în fiecare zi. Fiecare celulă din corpul meu se regenerează și se întărește. Sunt înconjurat de iubire și energie pozitivă. Mintea mea este clară și focusată. Atrag oportunități de succes și prosperitate. Îmi controlez gândurile și emoțiile cu ușurință. Suntem de fericire și succes. Mă iubesc și mă accept exact așa cum sunt. Fiecare zi mă aduce mai aproape de versiunea mea ideală. Sunt capabil să fac față oricăror provocări care îmi ies în cale. Viața mea se îmbunătățește constant și în moduri neașteptate. Atracția pozitivă și succesul sunt naturale pentru mine. Fiecare zi îmi aduce noi oportunități de creștere și învățare. Am încredere în deciziile și alegerile mele. Sunt înconjurat de iubire, pace și abundență. Energia mea pozitivă influențează tot ce mă înconjoară. Universul mă sprijină în fiecare moment. Eu sunt capabil să fac față provocărilor vieții cu calm și înțelepciune, având încredere în propria mea forță interioară și resursele pe care le am la dispoziție. Eu sunt în armonie cu Universul și știu că fiecare experiență pe care o trăiesc mă ajută să evoluez și să devin o versiune mai bună a mea. Eu sunt un creator al propriei realități, iar gândurile, cuvintele și acțiunile mele modelează lumea în care trăiesc. Eu sunt un magnet pentru oportunități, iar succesul vine natural în viața mea datorită dedicării și perseverenței cu care îmi urmez scopurile. Eu sunt unic, eu sunt valoros, eu sunt important, eu sunt special, eu sunt perfect, eu sunt iubire, eu sunt prioritate, eu sunt stăpânul vieții mele, eu sunt recunoscător, eu sunt sănătos, eu sunt puternic, eu sunt fericit, eu sunt un miracol, eu sunt prosper, eu sunt binecuvântat, eu sunt iubit, eu sunt tot ce am nevoie, eu sunt invincibil, eu sunt divin, eu sunt aliniat cu energia iubirii. În viața mea au loc miracole.
am succes în tot ceea ce fac. Eu sunt inteligent și capabil. Întotdeauna iau cele mai bune decizii. Eu mă încred în intuiția mea. Eu cred în abilitățile mele. Eu sunt extrem de puternic. Am încredere în mine și pot realiza orice. Eu, cu mare bucurie și satisfacție, primesc abundență financiară din diferite surse. Eu sunt sănătos, atractiv, interesant și toată lumea vine cu mare plăcere la mine. Eu sunt fericit, sunt mulțumit și recunoscător pentru viața mea.